Mici în grașă, iată o întrebare pe care ne-o punem cu toții vara. În România se consumă foarte mulți mici, se fac foarte multe grătare, se fac foarte multe excursii, picnicuri și sigur că suntem foarte tentați să dăm vina pe aceste alimente, hai să le spunem, tradiționale. Mici în sine nu în grașă, mici în sine sunt de fapt carne amestecată cu anumite condimente, deci ei nu au cum să îngrașe, probabilitatea ca o porție mai mare de mici să ducă la depunerea de grăsime este foarte mică. Ce ne îngrașă, în schimb, atunci când mâncăm mici? Sigur că avem pâinea și micii merg foarte bine cu pâine, din păcate. Avem cartofii prăjiți, care iarăși și ei pot crește numărul de calorii și, într-adevăr, îngrașă, chiar și în cantități relativ mici. Avem berea, pe care o putem asocia și care, în cantități mari, dincolo de o sticlă, nu mai este sănătoasă pentru organism. În schimb, muștarul este componenta benefică din această ecuație, pentru că muștarul are antioxidanți, luptă împotriva bolilor grave, luptă împotriva cancerului și poate fi consumat în cantități mai mari, fără nicio problemă. Deci micii cu muștar sunt în regulă, pâinea deja înseamnă calorii în plus, cartofii prăjiți înseamnă și mai multe calorii, iar asocierea cu o cantitate mare de bere deja completează un tablou nu foarte sănătos. În schimb, trebuie să avem mare, mare grijă să nu iardem, micii trebuie făcuți la o temperatură mai mică, dacă este posibil, și mare atenție să nu iardem, pentru că acea arsură este într-adevăr foarte dăunătoare pentru sănătate. Cu ce asociem micii pentru a-i face cât mai sănătoși? Desigur, cu salată. Chiar și atunci când mergem la picnic, luăm cu noi salată, poate fi o salată la pungă, gata, spălată și curățată, astfel încât să ne fie foarte ușor să o preparăm în orice loc, oriunde am fi, foarte rapid.